Prima dată trebuie să intrăm pe Magazine Play sau pentru cei cu iPhone pe App Store, unde căutăm aplicația Zoom. Z-O-O-M. Vom găsi aplicația Zoom Cloud Meeting, cea cu iconița albastră, și apăsăm pe Instalați. După ce se instalează, apăsăm pe butonul Deschideți, iar aici apăsăm pe Join Meeting, unde introducem datele primite. 971 175 7941. Apăsăm butonul Join, iar aici trebuie să introducem parola primită. 429 427 și apăsăm butonul OK. Aici apăsăm pe butonul Agree, din nou Agree, OK, îi dăm aplicației toate permisiunile necesare pentru a funcționa, iar apoi apăsăm pe butonul Join with Video și acum așteptăm să înceapă conferința. Când începe conferința, ne apare această căsuță în partea stângă jos, unde apăsăm Call over Internet. Îi dăm permisiunea din nou, iar aici în partea stângă jos avem microfonul. Dacă apăsăm o dată îl oprim, dacă apăsăm a doua oară îl pornim.